Vanwege grote armoede in Moldavië werken veel inwoners in het buitenland. In het dorp Varatic staat de helft van de huizen daardoor leeg. Kinderen en ouderen zijn alleen achtergebleven. Er is veel eenzaamheid. De kerk wil hier iets aan doen door ouderen en jongeren met elkaar in contact te brengen. De jongeren helpen de ouderen met klusjes en andersom zijn de ouderen voor de jongeren een luisterend oor. Some of the parishes, they developed the service called Meals on the Wheels. It means they prepare the food in the parish. They deliver the food packages to the home, and warm food also, 3 times per week. Ne-au unit. Ne-au unit, am devenit prieteni, ne-au făcut să ne cunoaștem mai bine și să trăim unul cu grija celuilalt și cu bucuria celuilalt. Fiind voluntar, noi ajutăm oamenii care copiii sunt plecați peste hotare, iar noi care sunt la pat, ori sunt cu probleme grave, părinții sunt plecați peste hotare. Am rămas cu bunica de la 2 ani, timp de 1 an, iar se întorc acasă pe vreo 2 săptămâni. Emoțiile sunt foarte negative când părinții pleacă. Nu mă simt foarte trist pentru că pleacă. Datorită acestui proiect am făcut prieteni noi. Înainte de a intra în proiect era viața grea. Trebuia adus lemne, trebuie tăiet, trebuie iarna de rănit o măr, trebuie de adus apă și o adus și ajutor, și material, și necesar, și cărbuni, și au pus ea ca ferestre, și au boit casa, și au adus plitca gazului, și au dat ajutori. Boit gardul. Slava Domnului, bine, bine, mulțumesc lui Dumnezeu, părintelor și la voluntari și la olandezii care din depărtări. Samen zijn we de kerk in actie, in Nederland en in Moldavië. Dankzij jouw steun kunnen meer kerken in Moldavië in actie komen en hulp bieden aan kwetsbare mensen.